Excelențele voastre, doamnelor și domnilor, permiteți-mi mai întâi să mă prezint, sunt Bruno Roș, director general a Panova București, director Veolia APA pentru România și președinte al Camerei de Comerț și Industrie franceze din România. Cadrul unui seminar a investitorilor, așa cum este acesta la care am onoarea să particip azi, sigur nu veți fi surprins că vă vorbi despre investiții. Astăzi doresc să împărtășesc cu dumneavoastră câteva idei despre investițiile din România, atât în calitatea mea de reprezentant al unei comunități de investitori și anume cea franceză, cât și în calitate de investitor propriu-zis. Profitând de această ocazie, vă voi vorbi mai întâi pe scurt de comunitatea noastră de afaceri, CCIFR, care numără astăzi peste 300 de societăți membre. Printre aderanții noștri se numără unele dintre cele mai mari grupuri internaționale, ca Renault, GDF Suez, Orange, Lafarge, BRD Grup Societe Generale sau Veolia Environnement, dar și un mare număr de societăți mici și mijlocii ce activează în domenii dintre cele mai variate, de la imprimerie până la industria maselor plastice sau de la îmbrăcăminte până la produse alimentare. Franța este astăzi în grupul fruntaș al investitorilor străini în România, având un stoc de investiții de 4 miliarde de euro și un flux de investiții pentru anul 2009 de aproximativ 600 de milioane de euro. Investitorii francezi au crezut de la bun început în România, ținând cont că primele societăți s-au deschis imediat după Revoluția din 1989. Aceștia au știut să observe oportunitățile care se talau, asumându-și și un oarecare grad de risc, dar ceea ce se poate constata după mai bine de 20 de ani este faptul că investiția franceză în România se caracterizează printr-o textură importantă de societăți mari, mici și mijlocii, repartizate pe tot teritoriul românesc. Ansamblul acestor societăți constituie un nucleu stabil cu o activitate continuă și, pentru unele dintre ele, cu un flux de exporturi important, nu numai în cazul marilor grupuri, dar și în cazul societăților mici și mijlocii. Constatăm de asemenea că, în ciuda crizei, niciun mare investitor francez din România nu a decis să părăsească țara și nici să-și reducă semnificativ activitatea. Pentru că tot am evocat subiectul crizei, vă rog să mi permiteți, doamnelor și domnilor, să mă opresc un pic asupra acesteia. Criza a atins și atinge încă un mare număr de țări occidentale, și nu puține, cu efecte mai mulți sau mai puțin marcante. Răsturnări de situație apar chiar și acum, iar exemplul Irlandei este unul dintre cei mai semnificativi. Bineînțeles, România nu a fost scutită și efectele s-au simțit repede în ultimele 18 luni, în special în domeniul financiar, industrial și cel al construcțiilor. Economia a încetinit sensibil, apăsând puternic pe echilibrele bugetare, impunând guvernului să ia măsuri severe cu ajutorul FMI și al Uniunii Europene pentru restabilirea situației. Totuși, cu toate dificultățile întâmpinate, criza nu trebuie să fie un pretext de a nu face nimic și de a aștepta sosirea vremurilor mai bune. Dimpotrivă, criza trebuie să stimuleze atât investitorii, cât și cele mai înalte autorități de a găsi soluții, de a fi creativ, inventiv
sau, pur și simplu, de a aplica metode probate în situații comparabile în alte țări. Dacă ați interoga comunitatea de afaceri franceze în ceea ce privește moralul său, aceasta va răspunde: ne păstrăm moralul deoarece vedem că rentabilitatea afacerilor noastre se menține, iar cifra de afaceri a activităților noastre se reorientează în creștere. Suntem în continuare încrezători în potențialul României pe termen mediu și în redresarea situației economice, în ciuda temerilor pe care le avem față de contextul politic și social. Aceasta nu este o declarație de dragoste pe care o facem, dacă îmi permiteți expresia, ci o declarație de încredere în această țară și în viitorul ei. Dar ce poate împinge comunitatea de afaceri franceză să creadă atât de mult în România? În primul rând, pentru România este a 7-a țară din Uniunea Europeană ca număr de locuitori și constituie, deci, de fapt, o piață de prima importanță în această regiune a Europei. Apoi, pentru că exemplele de reușită a investițiilor franceze din România sunt numeroase, fie că vorbim de privatizare sau de operațiuni greenfield, dar și pentru că România dispune de o resursă de calitate care se numește mână de lucru, pe care toată lumea este de acord să o califice ca remarcabilă, de o mare tehnicitate și mai ales cu o mare capacitate de flexibilitate și de adaptabilitate, aliată cu o competitivitate importantă, iar folosirea termenului de calificare country low cost mă șochează. Voi vorbi de asemenea de această mare resursă care se numește Fondul Structural de la Uniunea Europeană, ce trebuie solicitate la maxim și în toate domeniile. Astăzi, România face parte dintre cei mai slabi elevi din Uniunea Europeană în domeniul absorbției de fonduri. În fine, marea și importantă necesitate de a investi în anumite domenii cheie poate și trebuie să fie utilizată de autorități pentru a relansa într-o manieră semnificativă economia românească. Voi cita drept exemplu domeniul infrastructurii rutiere și în principal al autostrăzilor care lipsesc cu desăvârșire în această țară. Permiteți-mi, domnilor și domnilor, să fac o comparație cu corpul uman și cu sistemul lui sanguin. Acesta are ca funcție de a îndrepta sângele spre inimă, care îi retransmite apoi, prin intermediul aceleiași rețele în tot corpul și în special către organele vitale. Dacă acest sistem sanguin este subdimensionat, infundat sau într-o stare proastă de funcționare, sistemele vitale vor funcționa prost, iar viața corpului uman va fi amenințată. Să comparăm acum sistemul sanguin al corpului uman cu infrastructura rutieră a unei țări. Dacă aceasta este subdimensionată, stramtă sau în stare proastă, activitatea țării nu se va putea dezvolta, ba chiar ar putea fi încetinită sau mai mult ar putea fi paralizată. Domnul Roș, îmi cer scuze, 2-3 minute, vă rog frumos, ca să... Da, am terminat. România nu trebuie să continue să se pună în pericol la un astfel de nivel și să înlăture riscul pe care alte țări vecine l-au înlăturat deja. România are o carte vitală de jucat, angajând un program ambițios de dezvoltare a infrastructurii rutiere, în special a autostrăzilor. Există fonduri europene pentru aceasta și trebuie folosite la maxim pentru a nu exista riscul de a fi pierdut.
îmi puteți replica ce facem cu cofinanțarea. V-am specificat în urma cu câteva minute că trebuie să știm să aplicăm metode eficiente și probate cu succes în alte țări, iar în cazul de față voi cita exemplul simplu a parteneriatului public-privat implementat în cadrul dezvoltării infrastructurilor rutiere. Voi lua cazul Franței, dar și multe alte țări au folosit aceeași metodă. Franța dispune astăzi de o rețea de autostrăzi ce a mai mult de 6500 de kilometri construiți în mare măsură în cadrul concesiunilor. Concluzionând aceste idei, care sper că nu va fi parut nici prea lungi, nici prea plictisitoare, va reafirma încrederea totală a investitorilor francezi în această țară, chiar dacă aceștia nu ignora dificultățile prin care trec. Comunitatea de afaceri franceză este la dispoziția și în ascultarea autorizațiilor pentru a participa activ la relansarea economică a României, dezvăluind toată experiența sa profesională, dinamismul și capacitatea sa de inovare. Vă mulțumesc pentru